but you called me by a different name. Astfel, povestea pe care au auzit Gabriela începea cu o imagine a mamei lui Patrocle, care gâfâind și stacojie la față, curăța cu o perie de sârmă rulmenții ruginiți pe care o mașinărie îi scuipa periodic cu o scârbă mecanică, pe banda rulantă care se termina în fața ei. Sometimes when I'm asleep, you crawl into my ear, swim through my thoughts like words being written, the ink still shining. Balconul lui Patrocle, odată cu ea dezbrăcată în mijlocul lui. Patrocle își mai văzuse mama goală, dar nu acolo, nu odihnindu-se doar în graba dintre două rochii. Acum hainele îi sunt doar niște ochelari de soare, două umbre adâncite în ochi, care o protejează de raze grele, care luminând păienjenișuri, cu gândași spânzurați, mucuri de țigară și firimituri de pâine, se lasă din soare în cele mai mici fisuri ale balconului. Brains. You didn't have any that Sunday afternoon at the family table. Your chain-smoking father, too weak to tend his backyard garden, still masculine enough to want to rip that necklace from your neck. In silence, he slid the first slice onto my plate and waited for me to eat the one thing I told myself I'd never eat. I swallowed the bite whole. Am văzut cele mai bune minți ale generației mele, împotmolite în soare pixelată, cu un pat și la revedere în gând și un ecran înfipt în ochi, umblând printre fantome fosforescente, pe străzi scuipate, pe căi bătute cu bărbii de bărbat, peste maldere de eu înregistrate, catalogate, manifere expresive, cu unghia în gât, contemplând infinitul da, care, da, într-adevăr, au trecut prin facultate SRL, înghesuiți în cămine, ca niște evrei în tren spre Auschwitz, hipster arlechin, sfinx cu cearcăne cafcanii și părul duhnind parlamentiu, recitând budila lui Mușina în toaleta sexului opus. I'm the person I was afraid I'd be, a blonde spider on a park bench, spinneret suspended, threading diacritics between your teeth in the name of the etymology of need, of violence and force. I'm beginning to realize my long poem may be a person I can't avoid, a snake in the blade of a lawnmower. Patrocle este o ființă cum se cade. Dincolo de această sentință cât se poate de facilă, în sferele mai alambicate sau poate cine știe, chiar mai tenebroase ale lui Patrocle, nu era nimeni interesat să se aventureze, cu atât mai puțin Patrocle însuși. He's in here because he shot my dog, you know, but he's not dead, the dog. She can't afford to answer his calls. My screen powers up to an orange plastic chair, countdown by seconds in the corner. A girl next to me drops the receiver, walks out. Her man looks down at his hands. 6 minutes pass. În bucătărie, mama lui Patrocle îi lăsase 2 tablete de calciu pe masă. Era ceva obișnuit în familia lor să-și gândească slăbiciunile corpului departe de ei. Tatălui zicea câteodată la băutură, toată țara suferă de lipsă de calciu, copile. În loc de spinare ne ține pe toți o ruină. I was a good Catholic. I walked him to the spot and pointed. I made up a lie, but I named everyone I loved to God before falling asleep in my yellow room every night. God was a word person. Într-o bună zi am să mă spânzur de câtul tău și atunci mă vei legăna prin zilele tale deasupra decolteului tău un medalion de carne stricată. Și am să mă frec cu tălpile de sânii tăi ca de asfalt încins și între degetele de la piciorul stâng o să-ți prind sfârcul drept, când se va lăsa noaptea și frigul pe pielea ta.
An inmate takes Polaroids, $2 each, acrylic wall paintings in the background, one of an angel, feathers fanned out against a pastel sky. Stand here, Amber says, I want you to have wings. She's to my right, our mother to my left. We smile big. Fiecare strop de sânge, fiecare invectivă, fiecare act de violență, fiecare dinte rupt din mecla cuiva, fiecare act de sticăloșie, fiecare minciună, fiecare act de umilire, fiecare lacrimă în timp ce în spatele peretelui cu flat screen, Dr. Cocaradă Sorin va comenta tot. Va exprima opinii, va condamna, va lua în râs, va aprecia, va desemna favoriți, va simpatiza, până când unui singur supraviețuitor jecos, umilit și nebun, rătăcind printre fecale, sânge și dinți, îi se va rosti numele și se va deschide ușa spre un zâmbet dezinhibat. I was beginning to dream in your language. You, already too good at mine, afraid of falling. We arrived at a comedy club without a comedy act, the cognac too sweet. We sat upstairs. I faced the mirror. Tell me a story, you said.